Dată vă zic, dau acest cont de Stand of 2 are ceva, are vreo 10 de-astea, da, nu, 10 de-astea graffiti pack, astea care sunt în jur de 2 gold, dar dacă stați, știu, o lună se vor scumpi, se vor face maxim 9 gold, cam e legendară. Și am 10 de-astea, punem la bătaie cam un Star Trek G22, un Desert Eagle Hunter, am aici un Shelder, tare rău de tot, rău de tot e tare, vedeți voi că nu-i serios, tare rău de tot. Am aici un Graffiti Water Gun, care este în jur de un gold, un gold se va face maxim 2 gold, 100% se va face 2 gold, da, asta care este 10 gold, uite, nu exagerez, 10 gold, 9 gold și un pic, da, 9 gold și un pic, da, e 9 gold și un pic, 8 gold. Nu e chiar legionar, am câte ore am, dacă nu știu, aveam 500 de ore, da, aveam 509 ore, am 1305 kill-uri pe AVM, headshot-uri 1244, hit-uri 9926, shot-uri am 85.000 și ceva, asistenți 489, headshot precedenturi, vedeți aici cam 34,9%, kill-uri 3561, deaths 3401, meciuri de Elias, sezonul 3 am jucat pe Silver 1, vedeți aici am rank Silver 1, bă, eram bunicel, eram bunicel bun. Și nici măcar aveam multe kill-uri pe AVM, aveam 58 și jucam foarte mult cu M4A1 și aveam Silver 1, dar m-am cam lăsat și na. Bun, ăsta aici 120 de așa, 77 kg pe AVM, bă, pe AVM să mai nu mai vreau să mai am joc contul ăsta, mă rog. O grămadă de prieteni, în grup, nu vreau să intru în niciun grup, am refuzat o grămadă de grupuri, m-au refuzat și ei la rândul lor, o grămadă. Aici prieteni, aici o grămadă de prieteni. O grămadă. Și pe Vlad, da, S2, mai asta. Da. Eu zic să îmi dați, să dați abonați, să vă abonați, să dați un like, dați un share. Și dacă fac, nu știu, săptămâna asta, dacă fac 100 de abonați, dau contul. Dau contul într-un videoclip cu tot cu parolă, cu tot cu email și cine îl ia lui. Am uitat să zic, astea sunt toate detaliile mele. Și vă zic că o luați mai repede contul ăsta, deoarece este foarte, foarte aproape de această rară, de această epică. Păi știam că e epică, dar nu mi-am dat seama. Și asta e epică, e frumoasă, nu? Eu zic să luați contul ăsta cât mai rapid, deoarece să facem o dată cât mai repede 100 de abonați, să dau contul ăsta. 2, așa, bun. Că se merită să-l aveți, adică, na. Și poate dacă fac 100 de abonați, nu, ceva, lasă pe 500, dacă fac 500 de abonați, bag 100 de gold aici, bag suma asta de 9 lei și un pic 9 lei. Hai de 10 lei să zicem. Bag suma asta și bag pe alt cont, gen iau pe alt cont, iau suma pe alt cont. De 100 de gold. Dacă luați tot de aici, gen dacă vindeți tot ce se află aici, luați în jur de 50 de gold. 50 de gold, adică 2 de astea de graffiti și poate aveți noroc să vă pice asta, care e super legendary.
Sau asta care este 294. Nu vreau să greșesc, stai așa. Nu vreau să găsesc. Cred că e 294 de gold. Nu vreau să greșesc. Da, am greșit. E 28 de gold. Frate, nu știam că e 28 de gold. Și asta e 13 gold. Cred că legendarie e mai scump. Da, legendarie e un pic mai scump. Un pic. Uite, 22 de gold. Ăsta la care era 20 de gold. Asta e 89 de gold. Se merită să vă pice o legendar. Dar asta o faceți bogați. Da, dau contul ăsta. Asta a fost. Vă rog, lăsați un abonați-vă, dați un like, share, descărcați videoclipul. Și hai să facem o dată 100 de abonați.